God bless you, this everyone. Domnul să vă binecuvânteze. God is with us. Domnul este cu noi. And maybe you thinking this morning, that's a brother Dragan came from Serbia. What can bring for us? Și poate vă gândiți, uitați, a venit acest frate din Serbia și ce ne poate aduce în această dimineață? I know you hear very bad news right now in our country. Voi poate auziți știri atât de rele din țara mea. So many problems, politics, economics, so many mess country. Atât de multe probleme economice, politice, o țară unde este atât de greu. But this morning I don't want to bring to bad news, I bring the good news. Dar în această dimineață o să aducem vești bune, Evanghelia. My name is Dragan. Numele meu este Dragan. And we are working in East Europe, so many countries. Și noi am lucrat în multe țări din Europa. So we are going to the many institution and give it to gospel, preach and give it to the New Testament. Noi mergem în foarte multe instituții și predicăm și oferim vestea cea bună, Evanghelia. We go pușcăria. Mergem la închisoare. We go to the hospital, prison, schools and many institutions. Noi mergem la închisoare, la școli, la spitale, în foarte multe instituții. And you'll be surprised that God blessed the Serbia right now. Și voi o să fiți surprinși că Dumnezeu a binecuvântat Serbia. And we have so many open the doors. Și noi am avut atâtea uși deschise. And we are using this time because we are recognizing this is the time we are spent to the gospel. Și noi folosim viza ca să dăm Evanghelia. And I think that's for me and for you too and this country in Romania too. Și noi credem că Evanghelia este și pentru țara noastră, România. This is a time we can spread and give it to the gospel the people with outside. Și noi dăm Evanghelia la cei din afară. It's a really foremost biserica here. Și este pentru majoritatea bisericilor. I just to have the very nice gift from Brother Benjamin. Am un dar foarte frumos de la fratele Beni. But I want to challenge this morning, brothers and sisters. Dar vreau să vă dau o misiune în această dimineață, fraților și surorilor. I never to come to see and meet your neighbor and maybe your colleague. Neighbors and you around the Reșița, I never meet them. Nu am mai venit în Reșița, nu v-am mai întâlnit. But the God used you. Dar Dumnezeu v-a folosit. You can speak and the many people and share the gospel. Și voi, ca și biserică, puteți vorbi la atât de mulți oameni și să vestiți Evanghelia. I want to share how we are doing in Serbia. One day we go to the prison. Vreau să vă povestesc în Serbia cum odată am mers la închisori. Director for prison invited in the coffee inside his office. Ne-am invitat cel care conducea închisoarea în birou la o cafea. We are distribute the New Testament. We are also the preach in the prison inside. Și am distribuit Evanghelia și am predicat în interiorul închisorii. But the director in tell us in office is so angry he no like to us. Dar directorul din pușcărie era foarte nervos și nu i-a plăcut de noi. He said that's the first time it happened in my prison that somebody came and preached the gospel and bring to the New Testament. Și a zis că asta a fost pentru prima dată când cineva a venit în pușcărie ca să vestească Evanghelia. And he tell us I'm atheist, I'm communist. Director is a communist and atheist. Și el a spus că este un comunist și un ateist, director a spus. And he said, it's your first time and the last time. I never give it to again come to my prison. Și a zis că asta este prima și ultima dată când vă mai las să veniți în închisoare să vestiți Evanghelia. And so for me and two people it's very shock, you know, we are only accept about this. Și noi am fost foarte șocați când am auzit acest lucru. So the Holy Spirit tell me, I can give it to you. I said, prison, the director, can I give it to New Testament? Și Duhul Sfânt m-a îndemnat să-i ofer directorului Evanghelia. The director say, you don't understand me. I don't like you guys, so let's go home. Și directorul a spus, dar eu v-am spus că nu-mi place de voi, duceți-vă acasă. But the Holy Spirit tell me again, can I ask you and give it to New Testament?
Dar Duhul Sfânt mi-a vorbit din nou și l-a îndemnat pe fratele să-i oferă din nou directorului Evanghelia Cuvântului Dumnezeu. There's a second time. A doua oară. So the third time, front to the door, he said, go home. Și a doua oară și a treia a spus, du-te acasă. Holy Spirit tell me, ask again, give it to, just to left to him office in New Testament. Și Duhul Sfânt a spus, dar mai întreabă-l încă o dată și pune-i pe birou Cuvântul lui Dumnezeu, Biblia. He said, director, I know like you more. Și a zis că nu-mi place mai mult încă o dată de tine. So let's go, he told me, let's go make the deal. Me and him, deal. Yes. Și a spus să meargă să vorbească cu el. So he gave me to his book, he's writing the book, his name, You Believe Alliance. You know Alliance? Și a spus, i-a dat o carte și a spus, crezi în extraterestri? I'm really surprised, you know, I never heard that somebody believe in aliens. Și fratele a spus că niciodată n-am auzit pe cineva să creadă în extraterestri. And I say, okay, let's go, I give it to New Testament, you give me the book about aliens. Și au făcut schimb de cărți. Fratele a dat Nou Testament și acel om i-a dat cartea despre extraterestri. So, in the first gas station, I took his book about the aliens and I put in the garbage. Și prima dată când a primit cartea despre extraterestri, a aruncat la gunoi. And my wife surprised too, see why you put in the garbage, isn't? Și soția lui a rămas surprins și a zis, de ce ai pus acea carte în gunoi? I say, I know share about the aliens, I share the gospel, so I don't need this book. Și a zis că n-are nevoie de carte despre extraterestri, căci el vorbește despre cuvântul lui Dumnezeu, despre Evanghelia. So brother and sister, after the 4 days, Și după 4 zile, it's a director from prison riding the bicycle. și l-a întâlnit pe directorul închisorii mergând cu bicicleta. And 4 criminals tried to kill him. Și au fost 4 criminali care au vrut să-l omoare. So director from prison go to the hospital and stayed in coma 21 days, 3 weeks. Și directorul închisorii a ajuns la spital într-o comă timp de 21 de zile. So we are pray for him. Și noi am venit să ne rugăm pentru After el. the 2 months, one day he's called me in my phone number. Și după 2 luni l-a sunat pe fratele pe telefon. And brother and sister, the director who is the big king, a big sheriff, Și directorul care era mare și tare, he started to cry in the telephone and said, Dragan, și a început să plângă la telefon și a spus, frate, I'm reading the New Testament and day and night. a zis că a citit Noul Testament ziua și noaptea. And I believe that God gave me the last chance. Și am crezut că Dumnezeu mi-a dat ultima șansă. And I believe that God took all my sin. Și a crezut că Dumnezeu i-a iertat păcatul. And please to visit me and tell me what I need to do now. Și a zis să vină să viziteze ca să înțeleagă ce să facă în continuare. So I sent to one brother and visit to director his home Și a trimis pe un frate, after 3 months. după 3 luni a trimis pe un frate să vorbească cu directorul. And the brother from church prayed from director. His name is Dragan like me. Și fratele din biserică care l-a trimis cu numele tot de Dragan s-a rugat pentru acel om. And he told me both, we have the good news for you, Dragan. It's a director from prison received to the Jesus right now. Și i-a vorbit despre Domnul Isus, i-a spus că noi venim cu Evanghelia, cu vestea cea bună. And only 7 days more, the director, he's leaving, the God took him in heaven. So he died. Yeah, he died. Și după 7 zile a murit acel director. Brother and sister, this is a time now we need to share the gospel. Fraților și surorilor, acum este timpul ca noi să dăm Evanghelia celor din jurul nostru. Soon this year we are also making a nice New Testament like this in a Romanian language. Deci noi pentru aceasta facem un Nou Testament tradus în limba română. And I hope next time I come into this church, I will also bring to the New Testament for you. Și următoarea dată când voi veni la biserică, doresc să vă aduc în Noile Testamente pentru voi. Please, brother and sister, tell about the people the good news. Vă rog, fraților și surorilor, spuneți celor din jur Evanghelia. Now in time, this Acum is este time. timpul, acum este timpul. My mom working in the hospital, so one day give it to one lady, colleague in New Testament. Poate odată când veți merge la spital, dați Evanghelia celor din spital, poate unei bătrânici. She took the New Testament and bring the home and the son room, in the room where he is living, the son.
A spus că el s-a dus la spital și a adus Evanghelia unei bătrâni și s-a dus înapoi la el. Her son come to the room and find to the New Testament. Și fiul acelei bătrânici a venit să o viziteze și a găsit pe masă Noul Testament. And he started to read every day the New Testament. Și a început să citească în fiecare zi Noul Testament. He had problem the stomach. He's very sick at this time. A avut probleme cu stomacul și avea foarte mari probleme. And at one time, his young guy said, God, you hear my praying, please to heal me. Și s-a rugat lui Dumnezeu și a spus, Doamne, Tu auzi rugăciunile mele, te rog, vindecă-mă. And God did the miracle and healed him. Și Dumnezeu l-a vindecat pe moment. He had some cancer in the stomach. A avut cancer la stomac. So he's going to the doctor. Doc said, the good news, you are okay. Și apoi când s-a dus la vizită pentru cancer, doctorul a spus, dar tu nu mai ai nimic, ești vindecat. And one day he's decided go to find my mom in the hospital. Și într-o zi s-a dus să găsească mama în spital. And he asked to my mom, something is happening. He tell the story about his healing and he's excited and happy. And Și a povestit cum Dumnezeu l-a vindecat, cum este fericit. so my mom invited him in church. He come to the Sunday. Și mama fratelui i-a recomandat să vină la biserică. He's coming to every Sunday, and one day he's decide to do the baptize. Și vine fiecare duminică și într-o zi s-a hotărât să se boteze. And after the baptize, we sent to him in Germany in the Bible school. Și după ce s-a botezat, a fost trimis în Germania la școala biblică. He is coming from Germany and come back in Serbia. Și vine din Germania înapoi în Serbia. Today he is my pastor. Și astăzi este pastorul în acea biserică. Brothers and sisters, I want to tell again, please and I like to encourage, share to the gospel. Și fraților, în această dimineață vă îndemn să vestiți Evanghelia. And pray from the God words. Și rugați-vă din cuvintele Domnului.